Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vreau să văd ce mesaje are tarotul pentru tine, atât din punct de vedere personal, deci în dragoste, prieteni, familie, în acest moment, dar și în viitorul apropiat. La fel vreau să văd și pentru bani și carieră, dar vreau să văd și surpriza pentru tine în această situație. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase. Ok, a început citirea. O veste fulger pentru unii dintre voi. O sabie a ieșit, deci o persoană tăioasă la vorbă, o persoană hotărâtă, văd. La bază avem asul de monede, soarele, 6 de bâte. E ca și cum ai parte de o victorie aici. Da? E o victorie foarte mare, care fie are legătură cu banii, fie are legătură cu un bărbat important din viața ta, un șef, un proiect, un copil. Deci e o victorie. Simt aici că e ca și cum crești, da? Avansezi. Fie este vorba despre un succes din punct de vedere profesional, fie are legătură cu o clarificare într-o situație importantă pentru sufletul tău. Pentru unii văd și o legătură cu zodia Leu. Dar este clar că acest as de monede vorbește despre un nou început prosper, vorbește despre un loc nou, o persoană nouă, dar vorbește și despre startul unei perioade în care dovezile palpabile fizice sunt foarte, foarte importante. Poate să însemne și un câștig. Apoi, în plan personal, avem asul de spade. Ești într-o perioadă în care ești foarte hotărât. Văd o persoană fermă, sigură pe ea. Poate să fie și o persoană ușor dificilă, posibil să fie și o persoană cu un aspect fizic mai diferit, da? Este o persoană slabă sau o persoană, știu eu, mai înaltă, da? Este vorba despre o persoană cu o coloană vertebrală foarte bine pusă la punct, deci e o persoană dreaptă. Dar asul de spade clar aici vorbește despre adevăr, da? Apoi avem valetul de bâte, foarte interesant, deci o lumină care se face în această problemă. Văd o persoană pasională, cu vorbe dulci, o persoană plină de viață, glumeață, cineva care este dispus aici să acționeze într-un mod nou. Pentru unii văd de asemenea și o relație bună cu un prieten sau cu o persoană foarte apropiată. Poate să însemne aici și un moment pasional pe care îl aveți cu cineva, poate e vorba de un flirt sau pur și simplu este vorba despre o întâlnire frumoasă sau niște discuții frumoase cu o persoană foarte apropiată. Hai să vedem asul de spade. Asul de spade, uite, este o hotărâre aici radicală, fie legată de o rivală, fie legată de o pasiune. Este o persoană foarte hotărâtă aici, da? Fie să atace, fie este vorba despre un moment în care vrei să-ți clarifici ceva anume în viața ta, dar este și o perioadă în care simt eu că tu ești mai dur, mai dură. Și avem barza, deci este vorba despre o schimbare, o mutare. Pentru unii poate să fie și ceva legat de un copil sau de un proiect important, dar văd clar aici, uite, pe cineva care vine de la drum, da, către tine. Sau pentru unii poate să însemne și sfârșitul unei perioade în care, nu știu, poate ați stat la o relație, poate ați stat într-o relație la distanță sau v-ați făcut aici tot felul de gânduri în legătură cu cineva. Pentru că văd totuși niște așteptări. Și uite, văd pe cineva care vine către tine foarte hotărât. Hai să vedem valetul de bâte. Și avem așa, călătoria și copacul, deci o persoană foarte hotărâtă care vine către tine. Pentru unii simt aici că puteți să cunoașteți o persoană nouă, cineva care vine de la drum sau cineva care face multe drumuri. Este vorba despre o persoană serioasă, stabilă, fie are un aspect fizic mai tânăr, fie persoana aceasta este mai tânără. Da? Însă văd de asemenea și o persoană foarte entuziasmată care poate să facă drum către casa ta. Mai vreau o carte.
dar și o bucurie care poate să apară și care ține de a schimba ceva în casă sau de a te muta, de a primi pe cineva în vizită. Uite, avem aici o bucurie, da? Poate ceva frumos ce se întâmplă undeva pe la amiază sau pentru unii poate să reprezinte și un eveniment important. Și uite, văd o surpriză pe care o ai din acest punct de vedere. Și uite, are legătură cu sinceritatea cuiva. Financiar, avem așa, moartea, o legătură cu un scorpion, dar și o transformare profundă în viața ta. Fie este vorba despre a schimba sursa de venit, despre o sursă de venit care se închide. Mai văd aici foarte clar pentru unii dintre voi și ideea aceasta acum că aveți de rezolvat ceva important legat de o bancă, o moștenire, o sumă mai mare de bani. Însă văd clar aici o transformare pentru tine din punct de vedere profesional. Alții, poate ați terminat un proiect important. Pentru alții putem să discutăm și despre o persoană care e foarte hotărâtă aici să schimbe ceva. Apoi, următorul mesaj e nebunul, foarte interesant, deci o oportunitate nouă care apare, un risc foarte mare pe care cineva și-l asumă. Pentru unii văd și un element de noutate care apare, poate să fie o plată neașteptată, pot fi niște bani pe care îi primiți pe neașteptate. Hai să vedem, arcana majoră, moartea, ce spune. Avem un prieten, deci e ca și cum se finalizează aici o așteptare, o colaborare, o relație importantă, da, trece printr-o transformare și aici putem să discutăm și despre bani, dar și despre profesie. Hai să vedem nebunul. O noutate plăcută legată de un curs sau legată de acte. E ca și cum mergi și înveți ceva, dar pentru unii, uite, văd aici o bucurie foarte mare legată de sfera financiară, pentru cei mai mulți dintre voi. Hai să vedem nebunul. Casa. Îți vine cineva la muncă sau îți vine cineva în casă cu o veste mare. Poate cineva care are un noroc aici legat de un examen sau un noroc legat de instituție. Ceva se rezolvă foarte rapid, văd eu. Și uite, e o veste care apare de la un bărbat important în viața ta. Poate să fie șeful, tatăl, partenerul. Dacă ești bărbat, e o veste mare de la cineva din jurul tău. Dar e și o rezolvare bruscă, da, care mie mi-apare. Mai vreau o carte. Păsările, deci uite, niște vești care vin printr-un e-mail, printr-un apel telefonic. Și văd aici și o persoană vicleană care trece printr-o schimbare și care, știu eu, își poate arăta adevărata față. Văd totuși și suferința cuiva, da? E o persoană care se simte pedepsită sau o persoană care are sufletul, știu eu, cu probleme, da? Este aici și o reacție ciudată a cuiva și reacția asta ciudată are legătură cu ideea de încredere. Surpriza e 9 de cupe și 10 de bâte. Surpriza are legătură cu un eveniment care se petrece și care ți aduce foarte mari emoții, doar că în același timp poate să fie foarte apăsător. Poate să însemne și o bucurie foarte mare, o eliberare, dar în același timp simt eu aici și multă oboseală. Și multă oboseală. Pe de o parte este o veste bună, pe de altă parte e ceva care cumva pune capăt la o situație. Hai să vedem ce e cu 9 de cupe. Avem sfârșit și bani, deci e o bucurie aici care are legătură cu acest sfârșit, da? Poate să fie un sfârșit din punct de vedere profesional, poate să fie vorba despre a finaliza cu un proiect.
Pentru unii pot apărea niște vești, da, care cumva să finalizeze o perioadă în care poate ai avut încredere în cineva. Asta mai văd. Hai să vedem, 10 de bâte. Avem scrisoarea, da, și pedeapsa. O veste care apare și care pare să fie mai puțin plăcută, dar care în același timp poate să elibereze. Și avem un sfârșit. Sfârșitul unei etape, sfârșitul unei relații, sfârșitul unei situații ciudate. Uite, ceva legat și de o relație și de un secret. Ia să vedem ce spune și acest oracol cu surpriza. Uite, surpriza are legătură cu suferința cuiva. O persoană care are probleme cu încrederea în sine sau niște vești pe care le afli, care îți creează mari emoții și care, știu eu, pot aduce suferință sau pot aduce o problemă aici legată de încredere. Mai vreau o carte. Uite, avem spada, da? Deci, uite, e o hotărâre legată de o relație. Sau cineva care își exprimă cu adevărat ideile, sentimentele. Uite, e o persoană sinceră. Sau are legătură, uite, cu hotărârea asta, da? Cu decizia asta din plan personal pe care eu am văzut-o. Cu acest adevăr, poate. Hai să mai vedem o carte. Care e surpriza? Șarpele, surpriza are legătură cu o rivală, da? Sau cu cineva care a mințit. Ok. Așa cum spuneam eu, deci e vorba de o lipsă de încredere. Dar mi-a ieșit și șarpele, da? Care se repetă aici, ca și cum tu hotărăști ceva sau tu intuiești ceva anume. Și lucrul ăsta văd că e real. Mai vreau o carte. Care e surpriza? Are legătură cu o suferință a unei persoane pe care poate nu o suporți. Posibil și asta. Și avem așa muntele, da, și scrisoare. Deci e vorba de o hotărâre a cuiva, da, poate este vorba despre o veste, da, care cumva hotărăște această situație, care cumva aduce stabilitate. Parcă cineva care are probleme de sănătate pentru. Hai să vedem ce spune și tarotul ăsta. Surpriza, uite, vine cu niște piedici, cu noroc și ești lăudat, onorat. Deci surpriza are legătură cu niște piedici pe care tu le ai undeva anume. Și uite, avem niște lacrimi, deci o persoană înlăcrimată. Și o persoană vicleană și avem și un drum lung. Deci e posibil aici să afli despre niște lucruri pe un termen mai lung, da? Care se petrec. Avem o ceartă, o veste despre un final, o surpriză, deci cineva aici de care te invită undeva. Și surpriza, uite, avem așa, o veste bună cu o casă străină și proces și judecată. Deci această veste totuși este bună și te ajută să iei o hotărâre pentru casa ta, pentru inima ta. Hai să vedem ce spune și acest oracol în legătură cu surpriza. Surpriza vine, uite, de la un prieten și avem așa, loialitate, e o persoană determinată, sinceră, sigură pe ea și avem abundență și noroc.
Deci e ceva legat și de sfera financiară. Sau are legătură cu o încredere pe ideea de fidelitate. Și parcă are legătură și cu cineva care vine de la drum. Dar văd așa, o persoană puternică, o persoană de succes, o persoană hotărâtă, o colaborare, văd aici. Și avem magie, blestem, justiție, relocare, casă. Poate e vorba de cineva care evită să-ți povestească despre o problemă pe care o are la nivel personal. Poate e un prieten. Mai vreau o carte. Surpriza. A fi indulgent cu sine, a se concentra pe sine, a lucra cu sine, timpul pentru vindecare, a lucra cu umbrele și apreciere de sine. Poate surpriza aici are legătură cu cineva, da? Care, știu eu, se iubește foarte mult pe sine, sau o persoană care lucrează cu sine, pentru că, uite, avem aici așa, avem o separare, supărare, cineva sau cuiva este dor de tine, se gândește la tine, nu are un viitor sigur, și apoi avem inele de logodnă, uniune, căsătorie, suflet pereche, o dragoste eternă. Și avem vorbă. Cineva interesat, cineva care vrea să vorbească mai mult, niște mesaje care vor veni către tine, apeluri telefonice. Uite, și la bază e acest cuțit, da? Cineva care înjunghie prin spate. Deci putem să discutăm pentru unii și despre o trădare a cuiva, despre care puteți să aflați. Și uite, mai văd aici și dragoste, da? Cineva care pleacă în vacanță, cineva care iubește, cineva care poate are pe cineva și nu știe cum să-ți spună, sau poate a cunoscut pe altcineva. Hai să vedem ce spune și acest oracol. Și avem așa, ceva ce se întâmplă într-un timp scurt, ceva ce se închide într-un timp scurt, și avem așa familie, grup de suflete. Poate este o schimbare bruscă în plan personal pentru unii. Vine să transmit că parcă schimbarea asta e prin intermediul profesiei. Și de surpriza are legătură așa cu o relație serioasă, parteneriat, avem o femeie cu părul deschis la culoare și avem muncă, profesie. De asta zic eu, deci poate prin cineva, printr-o colegă, da, cunoști. Sau poate ai o prietenă, da, care are niște probleme și vine și îți povestește. Totuși eu văd aici, uite, o adunare între mai multe femei. Avem o femeie mai tânără, o femeie mai matură, avem mesaje, apeluri telefonice, comunicare online. Am mai vrut două cărți. Da, deci e cineva, uite, care se simte lipsit de putere, lipsit de potențial, cineva care se simte cumva lăsat deoparte și e ceva legat și de o relație. Nu, e clar aici că unii e posibil să aflați niște lucruri care să vă pună pe gânduri. Dar, repet, e ceva legat de o adunare, da? Pentru că văd aici 3 femei diferite. Mai vreau o carte din acest oracol. Avem așa, inimă. Încep să-ți simți inima că bate mai tare
când sunteți aproape unul de celălalt. Sau vestea aceasta, da, îți poate face inima să bată mai tare. Apoi avem așa, legături, o legătură puternică crește în timp. Iar apoi avem provocări, toate sufletele adevărate, da, trec prin provocări împreună. Gândește-te la un moment special care te-a adus mai aproape de partenerul tău. Deci pot fi niște provocări în dragoste pentru cei care știți. Și îngerii zic așa, lasă dragostea să-ți arate cum anume să învățați unul de la celălalt. Apoi avem așa, Cupidon este în aer, da? Iubirea e în aer, Cupidon e prin preajmă. Bun, să iau și un ultim mesaj din acest oracol. Cineva care se află într-o perioadă de recuperare. Uite, e o persoană care are niște probleme, da? Fie de sănătate, fie de suflet. Și apoi avem așa, recuperare, da? A-și reveni și abundență. Aici oracolul spune că este important cum tu percepi, da, bucuria, cum tu percepi această situație. Dar eu tot văd aici că are legătură și cu o problemă de sănătate a cuiva. Da. Sunt și niște întrebări aici care se vor pune, da, și răspunsurile astea pot surprinde. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.